Doamne, temnița săracă și s-o scoată bunul de sub promoroacă și să mai aducă, Doamne, pentru noi, pentru o sândiții flămânzii și goi, aburul din pâinea pe care o visăm, încălzește când toți o gustăm. Pâinea sfântă în care, Doamne, Tu te plângi și aghiazma în care lacrimile zbângi. Un amna să aducă dintr-o stea mai mare să ne încălzească lanțul la picioare. Celul în care ai stat legat să ne aducă, Doamne, bună de iernat. Leruile, leruile și iar leruile, Tu mă iartă, Doamne, pentru câte șer, dar în deznădejdea în care suntem noi, Doamne,